alerga cu o secure după el ca să-l lovească. Am decis să vă povestesc o întâmplare care s-a întâmplat cu vecinul nostru câțiva ani în urmă. M-a chemat într-o zi, dar contextul, ca să înțelegeți, acel vecin are probleme psihice, dar într-un fel consumă medicamente de la medic, prescripția, nu știu ce a dat, dar nu mereu le consumă. Nu știu, sunt perioade când pur și simplu nu le consumă și cumva și mai iese el din starea aceea de bine. Și într-o zi l-a chemat pe o rudă de-a mea să-l ajute în grădină, nu știu, n-am idee. Și când peste câteva minute acea rudă începe a alerga tot drumul de acel vecin care alerga cu o secure după el ca să-l lovească. Da, ia ca așa. Ia ca așa. Și nu știu, s-a chemat poliția, a făcut ceva investigări, cu toate că s-a găsit și o armă la el. Arma aceea era, cred eu, că ilegală, adică n-ai cum să îi leși unei persoane psihice armă în casă și este un lucru foarte nașpa, să zic așa. Cu toate că s-a mai întâmplat chestii din genul cu alți oameni care s-au întâmplat, care au avut tangență cu acel vecin. Acel vecin încă până astăzi este vecinul nostru și cumva, nu știu, nu-l văd așa atât de des cât cu câțiva ani în urmă, adică, nu știu, până în oraș când iese și înapoi. Ce vreau eu să zic, cum noi putem să ne combatem cu aceasta, întrebarea mea. Cum noi putem? Adică, chiar nu este o metodă mai eficientă decât să trăiască astfel de persoane lângă noi. Nu spun acum cu rău, pur și simplu viața, cineva poate să o ia pur și simplu că îndormi, da? Intri în casă și nici nu iei seama.